Și vine acum centrarea lui Bejan. În apropiere este Melachio. Ajunge la minge Melachio și pasează în spate până la Petru Racu. Spinge Onana. Este ținută foarte mult sus în centrul terenului. Cum este Iaser Țurcan la minge. Va fi out pentru Petrocub. Foarte repede până la Bogaiciuc. Vine pasa până la Plătică. Șutul lui Plătică însă este Andrei Cojocari. Trece foarte frumos acolo de Teodor Lungu. Ne pasa acestuia. Al patrulea oficial va arăta cât va fi prelungită această primă repriză, dar până atunci să urmărim acest atac. Rămâne de 0-0, deși cei de la Petrocub au început jucătura la Petrocubului. Fază Țurcanu, pasă bună până la Ambros. Ambros, minute de tinerii jucătorii ai Daciei Buiucani. Ceea ce mă refer la acel 4-0 în fața lui. Adică întoarce mingea până la Melachio. Melachio acum avansează. Simulează o centrare și trece acolo frumos de către Problema. Formația antrenată de Lilian Popescu este echipa mai bine sudată, mai bine organizată, mai omogenă. Pasează până la Melachio. Melachio o pasă lungă până la Iaser Țurcanu. Încearcă acesta o centrare și Vladimir Ambros a ratat un penalti și de partea cealaltă tot 5 minute de luptă cu Plătică. Să vedem dacă este primul la minge Plătică și vine centrarea până la Iaser Țurcan, poziție bună, întoarce până la unul dintre colegii săi, însă șutul lui Bejan a fost bloc. Melachio centrează. Iaser Țurcan a fost acolo primul. La Petru Racu a fost Onana acolo primul la minge și până la urmă vine șutul lui Melachio departe de poartă. Un luft al capitanului Ambrosa. 9 goluri a marcat atacantul de 26 de ani în acest sezon. Al doilea în lista marcatorilor celor de la Petrocub este Sergiu Plătică cu 6. Iaser Țurcan pasează înapoi până la Ambros. Caută cea mai bună soluție capitanul Petrocubului. Acum o centrare a lui Bejan până la Melachio. Este primul jucătorul camerunez. O pasă inteligentă acolo până la Bogaiciuc. Acesta șutul lui Ambros însă este blocat de către portarul Dumitru Coval. Rămân hânceștenii în posesie. Până la Țurcan, Țurcan un șut de la distanță și trece mingea milimetric pe lângă poarta Daciei. Bun șutul lui Țurcan, găsit în o șansă din partea lui Lilian Popescu pentru a fi introdus în teren, iar acum o fază foarte periculoasă și arbitrul dictează la punct a firul ierbii. Acum o pasă, apare din nicăieri acolo Iaser Țurcan, iar portarul Coval a intrat cam la limita regulamentului. Acolo sunt semne de întrebare, însă până la urmă decizia arbitrului este convocați în echipa de tineret. Dar și Țurcan încearcă acolo o acțiune curajoasă. Îl ducem dacă cei de la Petrocub și-au făcut rezervele necesare pentru a da lovitura pe acest film. Demian. Presat acolo de Melachio, rezistă Demian, un dribbling elegant, pasează. Ambele echipe par să se țină de planul lor de joc pentru a se întoarce și a sprinta pentru a ajunge la acea minge. A fost însă să fie. Acum își întorc posesia cei de la Petrocub. Micu Bulmaga, jucătorul de doar 17 ani, însă faza nu a avut continuitate. Vine departe de propria poartă Petru Țipac. Acesta trimite până la Coval. Pus în dificultate acolo portarul Buiucanului. Rămână în posesie.
Naser Țurcan până la Plătică. Portarul gazdelor pierde duelul aerian acolo Demian, însă până la urmă acesta a dat impresia pentru o clipă că acum mingea este la Otogoi, acesta până la Calestru.